Bună ziua, vă spun tuturor și bine ne-am întâlnit la un nou filmuleț. În acest filmuleț vreau să răspund unui subscriber de-al meu care m-a întrebat că cum procedez în momentul în care am în acest sistem de cleme, da? Care are patru ieșiri practic complet. Cum procedez dacă am mai multe diferențiale. Deci în filmulețul acela aveam o intrare, da? După care aveam trei ieșiri, aveam trei diferențiale. Bineînțeles că modalitățile sunt multiple, tradiționale, care le cunoaștem fiecare, care le-am mai prezentat în filmulețele mele, cât și aceste cu punți de cupru sau, cum le zic unii, busparuri. Știți că am prezentat această modalitate, deci venim din para de separație sau piesa de separație, putem veni și dintr-o clemă șir și mergem cu faza primată în toate fazele, de la cap la coadă. Bineînțeles, dacă sunt trei diferențiale, facem mai puține, dacă sunt mai multe, scoatem acesta, da? Și aici punem un pin dublu și mergem frumos cu faza în toate fazele, după aia venim cu un nul în toate părțile de nul, ați mai văzut care ați urmărit filmulețele mele și această modalitate. Bineînțeles, există încă o modalitate care și aceasta ați mai văzut-o la mine, deci când luăm această un buspar simplu, normal, doar cu pentru monofazat, deci vedem în cazul acesta avem un monofazat și îl scoatem din protecția lui și vom extrage un dinte, scoatem unul, lăsăm, da? Și atunci putem realiza două punți, n-am să vă mai arăt, da? Modalitatea, deci pur și simplu cu sficul ai tăiat în stânga, în dreapta, după care îi reintroduci protecția pe el, da? În funcție de numărul de diferențiale care vrei să le montezi în tabloul tău general. Bineînțeles că în cazul acesta, da? După cum vedeți, aici avem în partea de jos avem punem nulul, da? În partea aceasta, deci cum vedeți, bine, nul, absolut la toate, pe care ne legăm de aici, din piesa de separație, cu un conductor, da? Ceva de genul acesta, țac, și atunci avem curent în toate diferențialele. Bineînțeles, venim cu faza, cu încă o șină de genul ăsta, o întoarcem exact invers și o punem pe partea de fază și ne conectăm tot cu un conductor, da, din piesa de separație de la fază și atunci am alimentat. Deci asta e una din modalități. Bineînțeles că sunt piese de distribuție sau separație mai mari, cu 4, cu 6, cu 8 sau mai multe și se poate merge cu fiecare fază nul la 1, la 2, la 3, la 4, dar atunci este prea multe macarone pe aici și nu este ok. Însă, tehnologia modernă, bineînțeles că toată lumea vrea să mergem să lucrăm simplu, repede și bine, se poate lua o astfel de bară direct din comerț sau comandat de pe internet. Există modalitatea pentru 6 diferențiale, da? Și atunci se poate comanda și pune exact 6 diferențiale pe o astfel de șină. Există și altă modalitate în care putem cumpăra la metru, deci sunt foarte lungi bările, deci la un metru le tăiem noi, după cum vedeți are o șină pentru nul și una pentru fază. Însă în momentul în care îl cumpărăm lung, îl tăiem, trebuie să avem grijă să îl tăiem cu
cel puțin 3 mm, dacă nu 5 mm mai lung, și trebuie comandate și aceste protecții. Să avem protecție la atingere directă pe ambele părți. Montăm unul din acesta și este mult mai rapid. Deci execuția se face simplu, repede și bine. Deci vom monta bara, după cum vedeți. Aceasta se mai folosește, vedeți, L1, L2. Este sau este liniuță N. Deci în cazul nostru folosim L1 și folosim N. Iar L1, iar N. Și atunci am montat frumos în partea de jos. Putem strânge cele șuruburile până aici, ca să ne stea fix, să nu ne cadă jos. După care, exact cum am spus și la celălalt, venim cu... Eu acum îl pun pe deasupra ca să vedeți. Bineînțeles că el se bagă pe dedesubt, frumos pe aici, da? Venim cu faza, cu nulul la nul, în poziția de nul, și venim cu... cu faza la partea de fază. Haideți să luăm ăsta negru, că pentru mulți e o problemă, că punem negru pe fază, însă este admis în tabloul să lucrăm cu negru. Și bineînțeles la partea aceasta, când intrăm în piesa de separație, deci am să pun un conductor maro. Da. La partea care intră în diferențial vom pune un pin terminal din ăsta scurt și la partea cealaltă vom pune unul din ăsta lung. Da? Așa. Acesta este mai lung ca să intre în piesa de distribuție. Ok. Bineînțeles că crimparea s-a făcut cu un clește, da? Cu un caf. La partea cu două bacuri, nu cu patru bacuri. Da? Pentru că oricum în interiorul piesei de separație, el tu când îl vei strânge, el va rămâne semi-rotund în partea de jos și atunci este mult mai bun ca dacă îl facem o sertizare pătrată, da? Și atunci el prinde foarte bine, după cum vedeți, da? Aici este, am scos o bucată de piesă dintr-o piesă de separație, să vedeți cum este. Bineînțeles că aici se vede un pic mai mult, dar introducându-l în piesă, vedem că avem protecție la atingere directă, deci nu, datorită faptului că este și plastic acolo, vreo 2-3 mm, deci nu ne va rămâne conductorul deloc afară. Deci cam acesta este rezultatul final. După cum vedem, avem două RCBO-uri, da? De B16, care vor merge pe circuite dedicate, deci de aici va ieși fază și nul și se va duce direct la circuitul dedicat, fără bară de nul, fără absolut nimica. Și în cazul nostru, ca demonstrativ, da, am pus două RCD-uri pure, deci RCCB-ul, 40-40, 25 și 25 de amperi. Atâta se poate trage prin el. Și bineînțeles, acesta este un tablou de la Hager cu 4 șine, are posibilitatea de bară de nul pe partea superioară, are posibilitate pe partea inferioară și are posibilitatea de a compensa cu încă un element din acesta. Deci el în original, asta e partea de jos și tot așa una este în partea de sus, unde vom selecta și vom veni cu cablurile în tabloul electric. Și în cazul nostru, deci avem 1, 2, 3, 4, fiecare va ieși, fazele se va duce în rândul de MCB-uri, da? Și nulul se va duce, fiecare diferențial va avea bara lui de nul.
Bineînțeles, cum am spus, fiecare după, în funcție de cât MCB-uri au. Deci, în cazul nostru, punem 4. Da? Deci, fiecare diferențial va avea o bară de nul. Dacă, de exemplu, dau un exemplu, avem o bară de nul, un diferențial de 25 de amperi și vrem să supravegheze doar 2 MCB-uri, da? Atunci se poate pune și o bară de nul mai micuță, venim cu un conductor, deci vorbim de partea de nul, venim cu un conductor de 4 mm pătrați, intrăm în el și mergem pe încă două circuite fără nicio problemă. Deci cam ăsta ar fi sistemul de distribuție pe monofazat și bineînțeles se poate face, deci există cazuri, da, în care sunt absolut toate merg pe RGB-uri. Și atunci, dacă mergi de la al doilea rând, se poate alimenta din altă poziție, da? De la al treilea rând din altă poziție, sau mai există încă modalitate la capătul acesta. Stați numai un pic să caut aici, să vedem dacă avem aici. La capătul acesta se va pune niște pin terminali dubli, da? Uite că avem și ăștia dubli de 10. Deci în momentul în care, chiar dacă avem o clemă de distribuție tip clemă șir, deci cu o intrare și cu o singură ieșire, în cazul acesta, deci aici, nu vom mai pune un pin terminal normal, ci vom pune un dublu. Și atunci se va merge de la primul bară șină din, la a doua, la a treia, la a patra și mai departe, când se vor merge cu circuite dedicate pentru fiecare cameră și atunci nu mai avem nevoie deloc, da? Deci nu vom mai avea nevoie de bară de nul, pentru că se va duce faza și nul direct pe circuitul dedicat. Vă mulțumesc frumos pentru vizionare, vă spun toate cele bune, Dumnezeu să vă binecuvânteze pe fiecare parte și nu vă lăsați biruiți de rău, ci înfrângeți răul prin bine. Vă salut!